În fiecare zi mai facem un pas către un guvern PSD, PNL, UDMR. Suntem practic în toiul negocierilor privind programul comun de guvernare. Ce reacție ați primit dumneavoastră din partea cetățenilor care v-au votat după decizia de a face un guvern cu, sau de a începe negocierile cu Partidul Național Liberal privind formarea unui guvern? Ce reacție ați primit? În primul rând trebuie să spunem că avem o decizie doar în ceea ce înseamnă aceste negocieri. Practic, nu avem încă o decizie formală în ceea ce înseamnă formarea unui guvern. Am pornit discuțiile pe subiecte importante pentru români. Vorbim de mărirea pensiilor, vorbim de creșterea veniturilor, vorbim de menținerea taxelor la regimul, la nivelul actual, în regimul actual. Vorbim de politici sociale, vorbim de gestiunea pandemiei, vorbim de redeschiderea școlilor bonite de siguranță pentru copii. Deci am început aceste discuții de la problemele și nevoile românilor. Și acest lucru cred că este perceput într-un sens pozitiv de majoritatea celor care ne-au sprijinit. Pentru că înțeles oamenii nevoia acestor reforme? Nu vorbim neapărat de reforme, vorbim de măsuri care trebuiau să fie adoptate multe dintre ele de foarte mult timp. De fapt, despre asta este vorba. România traversează o criză, o criză din mai multe puncte de vedere. Avem criza medicală, vedem chiar și astăzi peste 300 de decese generate de COVID-19 și în același timp avem și o criză socială, poate chiar și o criză economică care urmează să apară și de aceea e important să ne asumăm responsabilitatea, să oferim stabilitate țării și să implementăm aceste politici. Adică noi nu vom renunța la ceea ce am susținut până acum. Dacă vom reuși să împingem înainte aceste idei, aceste măsuri, atunci putem să formăm o guvernare. Dacă nu vom reuși, putem să mergem înainte către planul inițial pe care l-am susținut. Și aceea e reprezintă o variantă. Însă, în momentul de față, credem că România are nevoie de stabilitate. PSD este un partid serios care poate oferi stabilitate, evident, dar nu în orice format. Acum avem discuția despre programul, trebuie să avem formula și discuția despre modul în care vom implementa aceste măsuri și cum va arăta arhitectura guvernamentală. Toate sunt discuții importante și, evident, e important pentru noi să nu ne jucăm cu promisiuni și să nu comitem greșelile guvernării de dreapta, care, nu știu, doar au discutat în două zile anumite lucruri care necesită timp. Și noi de aceea ne luăm timpul necesar pentru a discuta foarte clar, în așa fel încât să putem livra, odată ce am ajuns la guvernare, acele promisiuni făcute față de români.